Neața, neața tuturor, neața, sper că se aude. Perfect. Mulțumesc, Florentina. Bine v-am găsit și regăsit. Bun, hai să începem să discutăm despre acest minunat subiect care este cel pe care l-ați văzut, respectiv ce este spiritual. Nu ce este spiritualitatea, da? Ce este spiritual. Bineînțeles, vom vorbi și despre ce înseamnă sau ce include sau ce se crede a fi spiritualitatea asta. Aseară am avut prima discuție din sesiunea de primăvară, în ceea ce numim discuții de suflet. Prima sesiune de primăvară, că avem de 2 ori pe an, o dată primăvară și o dată toamnă. Și la un moment dat am pomenit despre terminologia asta pe care noi o folosim în spațiul ăsta așa numit spiritual. Și de acolo mi-a venit ideea să discutăm despre ce este spiritual. Practic, folosim atât de mulți termeni, folosim atâtea noțiuni împrumutate, scoase de prin cărți, aduse de prin afară, fără să știm în cele mai multe dintre cazuri, fără să știm despre ce vorbim. Foarte mulți dintre cei pe care i-am cunoscut habar n-aveau despre ce vorbeau. Și am zis că este binevenită această sesiune în care voi încerca din propria mea înțelegere și experiență să lămuresc niște lucruri legate de acest aspect al spiritualului. Ăsta ar fi un lucru despre care vom vorbi. Al doilea ar fi ce am constatat de-a lungul vremii este că în spațiul ăsta local, în Românica noastră, și nu numai, în special în Europa, dar în Românica noastră, lipsește aproape cu desăvârșire educația în ceea ce privește disciplina asta sau disciplinele spirituale. Și deși se practică o grămadă de metode, se folosesc o grămadă de instrumente, există prea puțină structură, prea puțină, să-i spunem, înțelegere corectă. Și în acest context mi-am propus, nu că aș fi eu cel mai ninja dintre ninja, însă din înțelegerea mea pot să-mi permit să vorbesc despre ceea ce înseamnă disciplină, ce înseamnă rigurozitate, ce înseamnă practică și în următoarele
materiale voi vorbi dedicat despre aceste elemente, aceste instrumente pe care le folosim în practică. Da? Nu voi vorbi la modul specific, pentru că nu cunosc toate metodele, nu le-am folosit pe toate, 100%, dar am folosit foarte multe dintre ele și cele pe care le folosesc încă astăzi și au rămas să fie folosite, au fost selectate, au fost alese pe sprânceană, să spunem așa, după mulți ani de practică. Așadar, cu acest material vreau să încep să discutăm un pic despre elementele astea care țin de spiritual, de educația spirituală și de disciplina în zona spirituală, care sper să vă ajute să vă clarificați câteva lucruri în drumul pe care îl parcurgeți. Pentru că, într-adevăr, nu este ușor. Acest drum chiar nu este ușor deloc. Da? Chiar este pentru unii foarte anevoios. Păi să începem cu a spune că hai să luăm din dicționar, da? Să ne folosim de dicționar de data asta și să ne uităm la cuvântul spirit. Ce înseamnă? Și dacă o să căutați pe Google, veți constata că spirit, spiritus, anima, da? Energia asta vitală pe care o numim spirit, este nimic altceva decât acea forță care animă, care pune în mișcare tot acest univers. Deci, practic, spirit, da? În esență, nu vorbim despre starea de spirit pe care o ai în acest moment, nu ăsta este contextul, ci vorbim despre acea forță, acea energie, sau mai bine zis, acea substanță nevăzută care pune în mișcare tot ceea ce vedem noi văzut și nevăzut. Dacă tot ce mișcă în universul ăsta. În acest context, sau în consecință, da, e o chestie logică, în condițiile în care tu ești viu, deci spirit egal viață. Dacă tu ești viu și nu poți contesta faptul că ești viu în acest moment, pentru că dacă ai fi mort, n-ai putea să mai trâncănești, ești deja spiritual. Și budiștii, de exemplu, spun lucrul ăsta într-un mod foarte simplu, că deja ești iluminat. Da? Nu trebuie să depui niciun efort în esență. Ajungem imediat și la treaba asta cu efortul. O să fac un material dedicat efortului și non-efortului. Până atunci discutăm despre treaba asta cu spiritul. Deci, atât de simplu este. Spirit egal viață. Deci dacă tu ești în viață și chestia asta nu poate fi contestată pentru că suntem vii și cu toții discutăm aici, sau eu monologhez și mai pun din când în când întrebări, înseamnă că suntem cu toții spirituali. Nu există nicio îndoială în privința asta. Da? Deci din momentul în care te-ai născut și până mori, dacă te rezumi la această forță care îți animă corpul, care îți pune în mișcare mintea, care îți pune în mișcare personalitatea și așa mai departe, din care ești format, practic ești spiritual și atât. Da? Aici, dincolo de asta, deci asta este definiția spiritului. Adică, practic este viață în mișcare. Simplu ca bună ziua. Spuneam despre budiști. Budiștii spun, în tradiția budistă se spune, sau mai ales în Zen se spune treaba asta, că din secunda în care te-ai născut ești deja iluminat. De ce se spune treaba asta? Pentru că, într-adevăr, când te naști, tu ești proaspăt și inocent, dar nu ești conștient de această forță. Și de aceea, tot în tradiția budistă se spune că la început munții sunt munți și apele sunt ape, apoi munții nu mai sunt munți și apele nu mai sunt ape și apoi redevin în final munți și ape. Ce înseamnă asta? Înseamnă că tu vii pe fața pământului în acest corp, te întrupezi, ești complet inconștient de naturalețea ta, de faptul că ești deja treaz, că ești deja iluminat,
te pierzi pe drum din motive de condiționare și asta se întâmplă în mod firesc, da? Pentru că odată ce ai intrat în lume, începi să pierzi contactul cu naturalul și apoi, la un moment dat, după o bucată de vreme, când primești suficient de multe șuturi în fund ca să te trezești, începi să te repui pe traseu și la un moment dat, undeva într-un târziu, ajungi să vezi că din nou că această inocență nu a fost niciodată pierdută. Că de fapt nu ai plecat niciodată de acasă. Că nu ți-ai pierdut niciodată contactul cu împărăția, cum se spune în creștinism, da? Că nu ai plecat niciodată de unde ești. Că totul a fost doar o călătorie imaginară. Și acum, revenind la povestea noastră cu spiritul, după ce am lămurit că spirit este egal viață, asta înseamnă că ești deja spiritual, deci nu mai trebuie să mai faci niciun efort în direcția asta. Acum ajungem la mintea omenească, care, după cum bine știm, este foarte capabilă de discriminare. Asta este natura ei. Mintea este discriminatorie. Ea se folosește, mi-am notat aici vreo două idei ca să putem să lămurim niște lucruri, da? Deci, în stare naturală, în starea noastră firească, noi suntem cu toții spirituali. Da? Apoi ce se întâmplă? Intrăm în lume. Intrarea asta în lume se face prin intermediul familiei. Prin intermediul familiei care este condiționată transgenerațional să funcționeze într-un anumit mod. În fiecare familie există un anumit mod de a funcționa. Nu toate familiile funcționează la fel. Deși seamănă, pentru că sunt constituite de obicei dintr-o mamă și un tată, există și excepții, foarte multe excepții, mame singure, tați singuri și așa mai departe, dar definiția familiei este mamă, tată și copii, da? Din momentul în care copilul a venit, nici bine nu s-a născut și știți foarte bine că deja începe programarea. Deja începe să se introducă informații în căpușorul lui despre cum trebuie să meargă lucrurile în lumea asta. Și astfel ajunge să fie condiționat și să piardă, o secundă, așa, să piardă contactul cu spiritul. Da? Începe să se îndepărteze de spirit. Asta se numește în creștinism, în tradiția creștină, se numește să părăsească grădina Edenului, cum se spune. Starea de fericire naturală este contaminată prin educație cu informații specifice minții lumești și astfel copilul își pierde inocența și ajunge încet să se integreze în social și să devină nemaipomenit de inteligent. Da? Practic asta ni se întâmplă tuturor. Vrei, nu vrei, la un moment dat pierzi contactul cu inocența asta. Din fericire, și asta este extrem de important, din fericire, mama natură, energia asta, cum vrei să-i spui, spirit, nu ne lasă să dormim. Pe măsură ce înaintezi în vârstă, te adaptezi, așa cum ai fost condiționat, te adaptezi la viața de toate zilele, să funcționezi într-un anumit fel și, după ce experimentezi anumite lucruri, ajungi o dată, de 2 ori, de 3 ori în același punct, mai mult sau mai puțin dureros, dar de regulă dureros pentru majoritatea oamenilor, care te obligă să te trezești, care te obligă să caști ochii și să începi să te îndrepți spre ceea ce se numește practică. Da? Și dacă e să vorbim despre discriminare, modul în care discriminează mintea pe baza educației, mintea asta omenească, este bine-rău. Știm foarte bine. Da? Asta e elementul de bază. Împarte lumea în bun și rău. Și de aici se nasc foarte multe lucruri, de la
păreri personale și până la religie organizată. Dacă vă uitați, de exemplu, și nu numai în creștinism se întâmplă treaba asta, dar se întâmplă în toate religiile formale. Cei care sunt îndoctrinați, da, care sunt înregimentați, care practică într-un anumit fel, sunt considerați speciali. Sunt considerați mântuiți, salvați. Fiecare gașcă de religioși, indiferent de numele ei, consideră că instrumentele pe care le folosește, rugăciune, mătănii, închinat, ars, bețișoare și așa mai departe, orice instrument, sunt elemente care contribuie la eliberarea omului și că dacă acest om respectă regulile pe care le spun ei, indiferent care sunt acestea, omul acesta se mântuiește sau se eliberează. Ori, cazurile de eliberare în condițiile în cazul unor minți îndoctrinate sunt foarte rare. Sunt extrem de rare, pentru că am spus într-o postare zilele trecute, dacă mintea este condiționată să vadă un singur lucru, nu va putea să vadă adevărul. Și aici putem să vorbim despre metafora căutătorului de covoare, care din întâmplare nimerește într-o mină de diamante pe care nu le vede, pentru că mintea lui era setată să vadă numai covoare. Deci, cel care l-a dus în mina respectivă a vrut să-i facă un bine și nu a reușit să-l facă. De ce? Pentru că cel care căuta nu era în stare să vadă diamantele din motive de programare. Și exact asta se întâmplă cu mintea oricărui fanatic, cu mintea oricărui îndoctrinat. În momentul în care mintea lui este setată să-L vadă pe Dumnezeu într-un anumit fel, să înțeleagă universul ăsta prin intermediul unor texte, anumite texte, nu orice fel de texte, și să respecte anumite reguli și canoane, cu siguranță nu va putea să vadă întregul. De ce? Pentru că acest mod de a vedea lucrurile foarte limitat, evident, îi limitează accesul la ceea ce se întâmplă, la realitate. Pentru că realitatea este, așa cum am spus, ce se întâmplă în acest moment. Însă, pentru că mintea omenească este capabilă de discriminare, nu reușește să vadă că viața este chiar aici. Viața este chiar în acest moment. Da? Și aici vă întreb pe voi, pentru că i-am întrebat și pe cei care au fost aseară și îi întreb pe toți cu care interacționez în spațiul ăsta organizat. Da? Spuneți-mi, vă rog, unde este viața pe care o căutați? Pentru că fiecare dintre voi are o idee despre cum ar trebui să arate viața, despre ce înseamnă viață. Unde este această viață pe care sperați să o aveți? Unde este această viață pe care o căutați? Da, teoretic este în tine, însă și minunate sunt răspunsurile astea standard luate din cărți, sunt extraordinare. În realitate, ce faceți? Uitați-vă bine la ipocrizia asta a minții care spune, da, eu știu unde este viața. Și cu toate astea, uită-te bine că în fiecare secundă tu nu dai 2 bani pe viața ta. Nu dai 2 bani pe viața asta pe care o ai pentru că ai senzația că viața este undeva în exterior, este undeva în afară, în lucruri, în relații, în viitorul nu știu care, în proiecția nu știu care. Deci, de aceea vă spun, înainte de a răspunde la o întrebare de genul ăsta, uită-te să vezi dacă răspunsul pe care urmează să-l dai este din cap, luată de undeva din vreo carte și dacă nu cumva este împrumutat. Da?
Da, în realitate suntem toți deștepți. Când e vorba de teorie, suntem toți ninja. În practică, 99% dintre noi suntem proști grămadă. De ce? Pentru că dăm din gură, pentru că spunem lucrurilor, spunem anumite lucruri pe care le avem în cap, fără să interogăm realitatea din acest moment. Doar repetăm ca niște papagali ceea ce am citit undeva. Și poate că vi se pare că vă iau la rost. Nu vă iau la rost, pur și simplu vă spun că și mie mi s-a întâmplat același lucru. Deci toți dăm răspunsuri inteligente, scoase de undeva din carte, luate de cine știe de pe unde, și în realitate tu nu te uiți la viața din tine, pentru că tu nu o vezi. Știți de ce nu o vedeți? Este atât de aproape, este lipită, este în orice, încât nu ai cum să o vezi. De ce? Pentru că mintea caută obiecte, iar viața ta nu este un obiect. Poți să vezi gânduri, poți să vezi senzații, poți să vezi stări care sunt emanații ale vieții, dar în niciun caz nu o să poți vezi viața așa cum este ea în esență până când nu te trezești definitiv. Da? Deci, înainte de a da răspunsuri de astea prefabricate, luate cine știe de pe unde, în momentul în care întreb unde este viața, interoghează. Uită-te. A doua întrebare, pentru că este firească, da? Dacă viața este în tine, ești sigur că ești viu? Ești sigur că ești viu sau doar crezi că ești viu? Ești viu, da? Deci asta nu poate fi contestată. Asta nu poate fi contestată. Faptul că ești viu în acest moment este de necontestat. Asta este dovada că viața există în tine. Faptul că conștientizezi că ești viu, că acest corp există aici și că funcționează, că respiră, că devii conștient, da, de lucrurile, în momentul în care începi să te întrebi, pe bune, unde este viața, te uiți în acest corp, pentru că n-ai unde să te uiți în altă parte. Te uiți în afară și o vezi, dar pentru ca viața asta exterioară să poată fi văzută, tu de ce ai nevoie? Ai nevoie obligatoriu de acest corp care îți permite să vezi viața asta din afara ta. Dacă nu ar exista acest corp și capacitatea de a vedea și de a auzi și de a simți, tu nu ai realiza că ești în viață. Deci mediul exterior, viața externă, îți reflectă viața, propria ta viață. Este nimic altceva decât emanația propriei tale capacități de a vedea viața cu anumiți ochi. Și de aceea pentru mulți oameni, viața, pentru majoritatea oamenilor, sau pentru fiecare om în parte, viața este altceva. Pentru că fiecare are în capul lui tot felul de idei. Și aici intervine discriminarea despre care vorbeam. Deci dacă până la punctul discriminării viața este perfectă, tu ești în perfectă stare de funcționare, inocența ta există acolo și ești perfect spiritual. Deci, din nou, revin la ce spuneam, da, mai devreme. Spirit înseamnă viață. Adică tot ceea ce mișcă, tot ceea ce nu mișcă, tot ceea ce se vede și nu se vede este viață. În condițiile în care tu ești în viață și ești conștient de treaba asta, ești spiritual. Atât de simplu este. Și aici ne întoarcem la ce spuneam, la discriminare și începe distracția. Pentru că intervine mintea umană care categorisește, care divizează, care discriminează și spune că spiritual înseamnă asta și laic, mirean sau nespiritual înseamnă asta. Cine poate să împartă lumea în două? În afară de mintea umană. Doar mintea umană. Doar mintea omenească poate să împartă
și să categorisească lucrurile astea. De ce? Pentru că există o grămadă de condiționări, de limitări personale, de scenarii și de proiecții pe care mintea ta le pune în mișcare pentru a supraviețui. Toți cei care au o minte de asta, care discriminează constant, se află în permanentă stare de supraviețuire. Da? Și asta s-a întâmplat de-a lungul vremii. De aceea tradițiile, cum este la noi, de exemplu, tradiția creștină, spune că deosebiți sunt doar cei care aleg să meargă pe calea lui Isus. Fiecare religie în felul ei spune același lucru despre followerii ei. Musulmanii spun despre ai lor că sunt cei mai tari, budiștii spun despre ai lor că sunt cei mai tari și așa mai departe. În realitate, asta este discriminare. Din punctul meu de vedere, dincolo de religii și de toate filmele astea, discriminarea asta la nivelul minții omenești se prezintă într-o manieră mult mai simplă. Eu, doar de dragul de a împărți lumea în pătrățele, că ceea ce spun nu este real, da? Ceea ce fac acum, ceea ce vorbesc acum este doar de dragul de a vorbi. Nu este real, pentru că în condițiile în care ai înțelegerea corespunzătoare, știi foarte clar că între tine, cel care înțelegi, și cel care nu, și cel din fața ta care nu înțelege sau înțelege parțial, nu există nicio diferență. Singura diferență este că la tine în casă lumina e aprinsă și la el în casă încă nu e aprinsă. Că nu știe unde e întrerupătorul. În realitate nu există nicio diferență. Sursa din care provenim este una și aceeași pentru toată lumea. Pentru tot ceea ce vedem că mișcă sau nu mișcă în universul ăsta. Însă, de dragul discuției și pentru a cumva împărți lumea în pătrățele așa ca să putem să discutăm, da? E un fel de a spune că le împart. Le-am pus așa pe categorii ca să ne vină ușor să ne distrăm, da? Deci, prima categorie, când vine vorba despre discriminare la capitolul mintea umană, da? Mintea omenească, vorbim despre adormiți. Adormiții sunt cei care fac lucruri în somn. Și nu vorbim despre cei care sunt somnambuli săraci, da? Care se trezesc noaptea din somn și o iau pe coclauri și pe care nu-i poți trezi până când nu se trezesc ei. Eu mă refer la mintea care proiectează. O minte adormită este o minte care proiectează în mod constant din motive de frică, din motive de anxietate, din motive de depresie, din motive de suferință. Da? O minte adormită este o minte în suferință, condiționată, învățată să respecte niște reguli, are niște parametri perfecți în care funcționează și nu vrea să iasă de acolo. Da? Orice ea îi spune sau oricât ai încerca să o ajuți să iasă din pătrățica ei, nu iese. Și în mod constant, mintea asta a omului adormit nu face altceva decât să proiecteze ceea ce știe. Adică ceea ce a învățat prin condiționare, prin educație, repetă în mod constant. De aceea, viața unei minți adormite este foarte previzibilă. Are un traiect extrem de previzibil. Poți să vezi în fiecare secundă ce urmează să facă. Și se vede foarte clar că când se întâlnesc astfel de minți, pentru ei, pentru astfel de minte, este cel mai frumos compliment este nu te-ai schimbat. Arăți la fel ca acum 20 de ani. Nu te-ai schimbat deloc. Te comporți la fel ca acum 20 de ani. Practic ce îi spune este ești un zombie, ești mort deja, ești adormit complet, nu te-ai schimbat nici măcar cu 1 milimetru și așa o să mori. Din punctul meu de vedere, asta e trist. Este foarte trist, pentru că acest corp, această minte, da, această formă este supusă transformării. Corpul îmbătrânește, pentru că este natura lui să se nască și să moară, însă tu, din punct de vedere al înțelegerii, din punct de vedere al minții, da, mintea ta n-a înțeles nimic, rămâne înrădăcinată, fixată în condiționări și așa o duce toată viața. Și așa mori, în filmul ăla. Aici există
Sunt oameni care se nasc așa și înainte să le faci, așa au trăit toată viața și nu cunosc altceva. Ei în felul lor sunt, cum să spun, foarte aproape de inocență. Sunt niște oameni foarte buni, între ghilimele, să le spun, că altfel nu am cum să le spun, foarte naturali în felul lor. Dar ei, în afară de istoria lor, vorbim de generațiile mai vechi, să zicem, da? Vorbim de oameni care au trăit numai la țară sau care au trăit numai într-un spațiu foarte restrâns, nu au ieșit de acolo. Ei au istoria lor. Asta e o categorie. La capitolul adormiți, chiar și aici avem subcategorii, da? Dincolo de asta, unde sunt oameni care au trăit cum au trăit, avem și mințile care au posibilitatea să acceadă la informație. Au posibilitatea și au informația în nasul lor în fiecare moment și cu toate astea fac pe ei de frică și nu se mișcă un milimetru. De ce? Pentru că a te mișca înseamnă să zdruncini tot ceea ce ai acumulat, tot ceea ce ai strâns, adică comori, da? De-a lungul vremii, cât ți-ai făcut intern sau extern, comorile astea nu contează, da? După aia vorbim despre semitreziți sau semi-adormiți. Practic aceștia sunt niște adormiți un pic mai vioi, sunt un pic mai sprinteni. Deci dacă este să-i punem pe ăștia pe o pistă de alergare, semi-adormiții sunt întotdeauna cu 3 pași înaintea adormiților. Da? Adormiții stau mai tot timpul aproape de linia de sosire și se mișcă acolo. Mai fac un grătar, mai merg într-un concediu, mai fac o chestie, cam pe acolo se mișcă. Ăștia semi-treziții sau semi-adormiții stau aproape de linia de sosire, dar nu foarte aproape. Se mai mișcă. Da? Și mai mult de atât, pentru că au senzația că sunt un pic mințile astea semi-trezite, semi-adormite, au senzația că știu mai multe, îi tachinează pe adormiți și le arată lor cât îți dă deștepți, cât îți iei de evoluați. Da? Adică fiecare minte de genul ăsta se crede superioară. Și asta este discriminarea constantă. Da? De la starea spirituală, naturală, a vieții firești, așa cum este ea, din secunda în care a intervenit mintea omenească, începe discriminarea. La semi-treziți sau semi-adormiți avem mințile care au suferit niște șocuri, care au cumva li s-a activat un anumit soi de înțelegere, dar care sunt foarte prinși de frică și de confort. Se pun în mișcare din motive de suferință pentru a rezolva specific niște lucruri. Relația, banii, eu știu, ceva ce îi deranjează în acel moment. Deci nu vor să ducă mai departe de atât. Și cu toate acestea, există potențial în ei. Există și neadormiți. Că mama natură nu te lasă dormi infinit. Pe unii lasă, dar sunt cazuri foarte rare. În majoritatea cazurilor, da, spiritul ăsta te lovește ca să te trezești. Dacă vede că dormi, te cam activează, te cam lovește ca să caști ochii. Ăștia care au căscat un pic ochii au de ales între a sta să filozofeze, să trâncănească și să se joace cu informațiile și a pune osul la treabă, adică să dea jos din pat, metaforic vorbind, da? Adică să se trezească, să efectiv să realizeze, măi, așa nu mai merge. Zona asta de semi-adormit este foarte păcătoasă din motive de confort pentru foarte mulți oameni. Sunt o grămadă de situații de genul ăsta unde simte că arde, dar nu arde suficient de tare. Simte că nu se mai poate, dar nu e că nu se mai poate deloc. Mai există un pic de loc. Nu mai merge, dar mai merge un pic. Adică frica și trecutul, atașamentul de trecut și de istoria personală sunt foarte, foarte profunde. Și dacă peste asta se suprapune confortul fizic, material, e aproape imposibil să scoți o astfel de minte din filmul ei. De ce? Pentru că acel confort material îi oferă
siguranța de care are nevoie ca să nu moară. Și preferă să stea acolo, să băltească în suferință, în compromis, în durere, decât să se pună în mișcare. Pentru că minții este foarte clar că dacă se pune în mișcare este posibil să piardă tot, inclusiv siguranța. Da? Inclusiv siguranța. Inclusiv cum să-i spun eu, acea ancoră, care în momentul de față poate să însemne o cantitate de bani, o casă, o relație, așa cum este ea, copii și așa mai departe. În realitate, vorbim despre nevoia profundă de siguranță. După aia urmează, dintre cei care sunt așa semi-adormiți, se mai trezesc unii. Dacă este să vorbim în procentaje, cred că din 100 se trezesc 2. Da? Ce se întâmplă? Din momentul în care ai început să conștientizezi că lucrurile nu mai merg așa, s-a produs o fisură. Acea fisură este cea care efectiv permite vieții să te lovească în mod constant până când spui nu mai pot. Până te trezești de tot. Adică ți se dau tot felul de încercări și de provocări până când cedezi. Până când ajungi în punctul în care spui eu nu mai rezist în felul ăsta, nu mai merge. Eu trebuie să fac ceva. Și asta este trezirea. Da? Asta este trezirea pentru majoritatea oamenilor. Pentru că este o foarte mare diferență între trezie și realizare. Vorbim imediat și despre treaba asta. Deci semi-adormitul este șutat, este lovit atât de des sau atât de profund, încât la un moment dat efectiv trebuie să caște ochii și să spună eu în felul ăsta nu mai pot trăi. Asta este trezirea. Deci nu înseamnă că ai devenit super spiritual. Nu înseamnă că ai devenit super ninja în domeniul ăsta. Nu înseamnă că ești abia la începutul drumului. În momentul în care te-ai trezit sau din momentul în care te-ai trezit, începe munca. Pentru că atunci când te trezești, realizezi că nu știi absolut nimic. Ești în poponețul gol. Și în această zonă de trezie, aici se întâmplă toată spiritualitatea asta de import, despre care vorbeam și aseară la sesiunea asta de discuții. Și aici vă întreb pe voi, da? Înainte de a vă întreba, deci în zona asta de trezie se întâmplă nevoia aia profundă de a găsi soluții, de a găsi instrumente, tehnici, metode și așa mai departe. De la dezvoltarea personală și până la mantre și afirmații și ce vreți voi. Toate se încadrează în zona asta. Omul a primit un șut în fund, 2, 3, 5, 7 și la un moment dat cască ochii și spune așa nu mai merge. De acolo începe, citește o carte, citește 2, merge la un curs, merge într-o tabără, mai cumpără un program, face diverse, se apucă de yoga, se apucă de Bowen, se apucă de NLP, se apucă de detox, se apucă de o grămadă. Ăsta este momentul în care te trezești. La început, bineînțeles că nu știi ce faci. Pentru că în tine se naște un sentiment atât de puternic de am trăit degeaba, am pierdut vremea, m-am săturat de suferință, da? Încât efectiv tot ce-ți cade la îndemână este bun pentru tine. Adică, deși nu știi ce să alegi, deși nu știi ce o să meargă și ce nu o să meargă pentru tine, este bine că te pune în mișcare. Și este foarte bine că mintea ta, în acest context, mintea ta este în căutare de soluții, pentru că ăsta e rolul ei, da? Permanent să caute soluții concrete. Ce să fac ca să nu mai sufăr? Și începi să cauți. Fie te arunci, eu știu, în programe, fie într-o relație, fie faci, nu știu ce, tabără, fie... Toate sunt menite să te ajute să înțelegi ce se întâmplă cu tine. Aici se trezește ego-ul spiritual, în această zonă. Se trezește ego-ul spiritual care începe, pe măsură ce asimilează informații, începe să se erigeze în postura de a toate cunoscător. Începe să se creadă ninja. Și din nou ne întoarcem la un alt nivel ajungem la un alt nivel de discriminare. Da? Un alt nivel de discriminare care spune eu sunt special, eu sunt deosebit, eu sunt fantastic. Am început să practic
zazen, am început să fac vipassana, merg la yoga, merg la constelații, fac nu știu ce curs al lui nu știu cine, fac nu știu ce chestie, vai câte înțeleg, ce trezii, ce... Chiar zilele trecute râdeam de ce breakthrough am avut extraordinar. Mi s-a luminat neonul dintr-o dată, da? Am luat un bec în gură și s-a făcut lumină. Aici ego-ul ăsta spiritual dă foarte multă bătaie de cap. Și aici vine întrebarea. Vă rog să-mi spuneți, dacă nu ar fi venit Revoluția, așa numita Revoluție, pentru ca noi să avem acces la informația din Est, la terminologia din Est, ce termeni spirituali ați mai fi folosit astăzi? Pentru că tot ceea ce știm noi despre chakre, kundalini, cordonul de argint, ăsta, cum îi spune, aură, brahman, tot ce vreți voi, deci toată terminologia asta luată din yoga, asane și așa mai departe, toate sunt împrumutate din Est, da? Mai nou, șamanism, ayahuasca și alte băzdăgănii. Spuneți-mi și mie, în condițiile în care nu ar fi venit Revoluția și nu am fi avut acces la informație, sub nicio formă, da? Despre ce am fi vorbit noi acum? Cât de rotund te-ai mai da cu știința ta în condițiile în care nu ai niciun termen de care să te folosești pentru a spune ce experimentezi? Cât de spiritual ai mai fi tu acum dacă nu ai ști ce sunt alea chakre, dacă nu ai ști ce e aia kundalini, dacă nu ai ști ce e aia asana, meridiane, aură, Chita, Brahman, Shakti, Shiva și așa mai departe. Deci ăsta este ego-ul spiritual, care crede că învățătura sau adevărata înțelegere zace în astfel de lucruri, pe care și le-a asumat, pe care le-a adunat și cu care se fălește, cu care se dă rotund. Spune, vai de mine, păi ce știu eu despre chakre? Din ce am experimentat eu până acum, 99% dintre cei care folosesc termeni ca aceștia, oricare ar fi ei, de la chakre până la Brahman, habar nu au despre ce vorbesc. Și de aceea o să și vorbesc la un moment dat despre chakre, despre kundalini, ceea ce n-am făcut până acum. Tocmai pentru că văd că este foarte multă apă bătută în piul degeaba. Foarte mulți oameni vorbesc despre ceea ce habar nu au. Despre trezirea kundalini, de parcă pe kundalini poți să-l trezești tu cu forța. Despre cum poți tu să-ți vezi chakrele în condițiile în care habar n-ai unde sunt poziționate și cum sunt poziționate. Și așa mai departe. Deci, toate lucrurile astea sunt de import. Ce avem noi local, din păcate, și asta este pentru mine este păcat, da? Deci, noi avem tradiție creștin-ortodoxă foarte frumoasă. Învățătura lui Iisus este extraordinară. Pentru cine are ochi și urechi să audă, cum se spune chiar la carte, da? Pentru cine are urechi să audă, pentru cine este capabil să treacă dincolo de metafore și să vadă înțelepciunea. Din păcate, pentru că a fost promovată în mod agresiv, pentru că nu există tehnici și metode care să te învețe, pentru că pentru foarte mulți oameni înseamnă să renunțe la viața de zi cu zi și să devină călugări sau să meargă la mănăstire. Pentru că nu există limbajul adaptat la vremurile contemporane. Pentru că în continuare ți se spune să faci mătănii, să te închini, să te dai cu capul de pereți, să treci pe sub stâlp, să faci nu știu ce. Oamenii fug de chestiunile astea și se refugiază în ce? În ceea ce este importat din India sau de prin Americile de Sud. Da? Ori, în realitate, dacă ne uităm la învățătura creștină, este extraordinar de frumoasă. Este nemaipomenită. Dacă este înțeleasă corespunzător dincolo de canoane și de reguli, dincolo de constrângerile specifice modului în care ne-a fost impusă și explicată religia. Deci, cum spunea Osho, între religie și religiozitate
este o diferență colosală. Una este un substantiv, alta este un verb. Religia este o chestie fixă, rigidă, care este utilizată ca băț pentru prostime, iar religiozitatea este ceea ce experimentezi tu ca individ la nivel personal. Ori, nu intrăm în povestea asta acum, da? Dar despre asta este vorba. Deci, ne întoarcem la ceea ce spuneam. Ce naiba am fi știut noi, dacă nu am fi avut toată terminologia asta de import cu care să ne dăm acum rotunzi că suntem spirituali? Egal cu 0, nu? Deci mulți dintre cei care s-au trezit au început să ia tot felul de scule, tot felul de denumiri și să spună că a mânca nu știu cum este spiritual, a te îmbrăca nu știu cum este spiritual, a face nu știu ce asane, a face nu știu ce practici, toate sunt spirituale. Iar dacă nu faci, ești un păcătos. Adică nu mai suntem în gașca creștină, suntem în gașca New Age, cum mi se spune. Suntem în gașca pseudo-spirituală care îi condamnă pe ăștia care sunt spirituali îndoctrinați. Da? Niciunul dintre ei nu este mai deștept. E ca și cu ateul și cu fanaticul, da? Fanaticul crede că știe și crede că crede, iar ateul crede că nu crede. Adică fiecare cu credința lui. În felul lui, fiecare crede în capul său, în felul său. Dar crede ceva. În condițiile astea îți cam ia timp să te trezești, pentru că trebuie să dai deoparte toate moaștele, toată terminologia asta împrumutată. Trebuie să dai deoparte tot ca să rămână inocența. Deci pentru cei care sunteți în zona asta de yoga, de, tehnici, metode și așa mai departe, întrebați-vă, la modul foarte serios, deci eu n-am nimic cu nimeni, eu vă explic din experiența mea. Întrebați-vă ce vă rămâne dacă dați deoparte toate chestiunile astea despre care tot vorbiți, despre minte, despre înțelegere, despre iluminare, despre care n-ați știut nimic până acum, până când n-ați citit, ceva din afară. Și Osho este primul care a intrat în România, dacă mi-aduc aminte. Da? Deci, în condițiile în care nu știi ce vorbești, pentru că nu le-ai practicat și nu mai ți-ai asumat termenii, întreabă-te cu ce te ajută terminologia asta. Întreabă-te în realitate, când spui chakre, ce spui? Când spui kundalini, ce spui? De unde știi lucrurile astea? Le-ai experimentat sau sunt doar de dragul de a fi? Le folosești ca să te afli în treabă? Faci parte din proces. Toate lucrurile astea, inclusiv atașamentul față de ideologie, de terminologie, de curent, de un anumit mod de a face lucrurile, faci parte din proces. Mintea ta se atașează pe măsură ce face lucruri, se atașează de tehnici, de metode, de instrumente și tu trebuie să fii suficient de treaz, pentru că și trezia asta merge în rafturi, da? Trebuie să fii suficient de treaz încât să fii capabil să renunți în fiecare secundă la tot ceea ce știi. În fiecare secundă. Asta este adevărata spiritualitate. Deci adevăratul, să-i spunem, cum se spune în Bhagavad Gita, da? Adevărata libertate sau non-atașamentul, ca să-i spunem așa, da? Non-atașamentul înseamnă că nu te controlează nimic. Nu înseamnă că nu folosești lucruri, ci înseamnă că aceste lucruri nu se lipesc de tine. E ca și cum ai lua o lopată, nu pui șocari după tine non-stop, te culci cu ea în pat. Ai săpat cu ea în grădină și o lași la locul ei. Așa este și cu terminologia, așa este și cu instrumentele. Nu sunt ale tale. Aici există riscul, la toți cei care trec prin faza asta de trezie, riscul atașamentului major, atașamentului de tehnică, de metode, de terminologie, de sectă, de ce vrei tu. Ori, în momentul în care începi să te trezești de-a binelea, vei vedea că acestea sunt strict instrumente. Spiritualitatea reală nu are nimic împotriva utilizării tuturor lucrurilor. Poți să mănânci carne sau să nu mănânci carne. Poți să bei un pahar de vin, poți să nu bei un pahar de vin. Poți să fumezi, poți să nu fumezi. E problema ta. Tu îți asumi toate lucrurile astea.
Mai mult de atât, dacă tu ai senzația că te vei ilumina pentru că mănânci vegetarian, te afli în mare eroare. Dacă la fel ai senzația că numai mâncând carne te vei ilumina, la fel este o eroare. De ce? Pentru că corpul tău nu se va ilumina niciodată. Corpul nu se poate ilumina. Corpul se naște să moare. Mintea ta poate să devină luminată. Și mintea ta trebuie văzută, trebuie înțeleasă, trebuie exploatată, trebuie lucrată într-un anumit fel, astfel încât să fie capabilă să renunțe în fiecare secundă la tot ceea ce acumulează. Pentru că, așa cum este normal, ego-ul ăsta al persoanei va spune întotdeauna, din motive de siguranță, eu știu asta, eu cunosc asta, eu sunt ninja, eu mă pricep și așa mai departe. În momentul în care tu ai capacitatea să te desprinzi în fiecare secundă de ceea ce știi, de ceea ce crezi că știi, vei constata că libertatea este infinită, că nimic nu te poate lega. Tu, practic, agățându-te de metode, de tehnici și așa mai departe și crezând că ele sunt cele care te vor trezi, nu faci altceva decât să te transformi în sclav. Ești, practic, în slujba lor. Nu le utilizezi tu. Deci, dacă ai capacitatea, pe măsură ce te trezești, să renunți în fiecare secundă la tot ceea ce utilizezi, în clipa asta, dacă spui, bă, eu sunt yogin, în capul meu eu sunt yogin, practic yoga, ce rămâne din mine dacă mă las de yoga? Ce rămâne din mine dacă dau deoparte tot, absolut tot, numerologie, ce vreți voi, orice fel de instrument, da? NLP sau așa mai departe. Dă-le deoparte și spune-mi și mie ce-ți rămâne. Asta se numește libertate. Asta se numește trezire. Da? Și ultima fază în toată treaba asta spirituală este realizarea. Care realizare este nimic altceva decât reconectarea cu starea de inocență pe care ai avut-o tot timpul, de la naștere și până în acest moment. Adică te reîntorci la inocență, adică munții redevin munți. Practic ce se întâmplă? Treci prin procesul ăsta de adormit, de trezit și așa mai departe. Înțelegi niște lucruri, să produc niște transformări, te maturizezi și la un moment dat ești capabil să renunți voluntar. Nu că e greu să spui, da, deci e ciudat în cuvinte să spui lucrurile astea, pentru că practic tu nu renunți, ci în tine se produce ceva care spune, astea sunt ale lumii. Te joci cu lumea, ești în lume, te distrezi, dar cam atât. Cam asta e tot. Nu poți să iei lumea după tine. Nu poți să o cari după tine. Când pleci de pe pământul ăsta, pleacă corpul tău și tu nu iei nimic cu tine. La propriu și la figurat. În momentul în care tu înțelegi în practica ta, înțelegi că toate aceste chestii pe care le-ai folosit până în momentul ăsta sunt strict instrumente la care poți reveni oricând vrei tu. Le poți utiliza în orice moment. Atunci se produce realizarea că tu nu ai plecat niciodată de acasă, că de fapt inocența a fost întotdeauna acolo și că toate practicile astea au fost necesare, toate instrumentele astea au fost necesare ca tu să pleci și să vezi că nu era nevoie să pleci. Trebuia să practici ca să realizezi că practica aia a avut un singur rol, să te ajute să te întorci înapoi. De unde ai plecat? Pentru că n-ai plecat niciodată. În esență, n-ai plecat niciodată. Da? Deci toate lucrurile astea sunt, sau tot procesul ăsta, se întâmplă fiecărui căutător care este serios în drumul său, care chiar își propune, da? Care chiar se implică. Și aici se întâmplă faza asta de hotărâre, de determinare, le se întâmplă celor care se trezesc pe bune. Da? Deci trezirea asta vine cu foarte multe avantaje și dezavantaje. Pe de o parte, dezavantajele sunt că există riscul să pierzi tot, adică să ducă tot ce ai acumulat, toată istoria ta, tot bagajul tău emoțional și material să dispară. Există riscul ăsta, nu că se poate, nu că se întâmplă. Există riscul să se întâmple. Și partea cealaltă, că trebuie să mergi în altă direcție.
și efectiv ești împins în direcția în care trebuie să mergi fără ca tu să-ți dai seama. Oricât te-ai agăța, e ca și cum stai în tocul ușii, ușa este deschisă și tu mai insiști să te agăți de tocul ușii. La un moment dat vine ceva și te împinge. La un moment dat este ceva care te obligă să treci dincolo și să-ți asumi procesul. Asta este trecerea de la mintea negativă la mintea pozitivă. Cum spune maestrul meu Soha, da? Când începi să vezi lucrurile în mod pozitiv. Și asta îi se poate întâmpla numai omului care începe să se trezească. Adică, dacă până în momentul ăla a trăit în frică și încrederea nu exista multă îndoială și multe probleme de astea psihoemoționale, din momentul ăla se naște o sămânță de încredere în viață. Adică în potențialul intern care este viața și care spune: ce mai am de pierdut? Ce mai am de pierdut? Din momentul de față trebuie să mă pun în mișcare. Acolo se naște determinarea. Cum îi spune Nisagardat, că a fost întrebat cum de s-a produs iluminarea la el și a spus: pentru că am meritat-o. Earnestness. Da? E un termen în engleză care nu reproduce în realitate ce înseamnă. În traducere în românește sună pentru că practic am meritat. Adică omul a fost atât de determinat, cum se spune în legende, încât nici Dumnezeu nu i-a putut refuza cererea. Ceva de genul. Da? Deci asta înseamnă determinare. Asta înseamnă că în tine s-a trezit spiritul. Asta este reîntoarcerea la spirit. Asta înseamnă retrezirea la viață. Asta înseamnă renașterea lui Isus. Da? Hristos. S-a născut Isus și a murit Hristos. Asta ce înseamnă? Că s-a născut a doua oară. A murit individul și s-a născut Hristos, s-a născut Buddha, s-a născut Mahomed. Da? Și asta ce înseamnă? Că cel care s-a trezit, care se trezește, ajunge în punctul în care să fie răstignit, metaforic. Să fie pus pe cruce, să lase trecutul în pace și să treacă mai departe. Atunci se produce realizarea, când este capabil să lase istoria în spate. Dar până în momentul ăla se întâmplă ceva, trebuie să se întâmplă lucruri care îl aduc în punctul în care efectiv să nu mai aibă cale de întoarcere. Aia se numește trezirea a doua. Asta se numește spiritual. Abia de acolo devii spiritual, cu adevărat. Pentru că realizezi că viața în sine trebuie să facă ce are de făcut. Are propriul ei scop, nu al tău. Este un scop dincolo de tine. Treaba ta este să urmezi acest scop. Practic, viața te duce, fizic vorbind, te duce unde trebuie să fii. Fără să comentezi. Și oricât ai încercat să te opui, nu-ți iese, că n-are cum să iasă. Asta se numește când devii spiritual. Asta se numește cu adevărat spiritual. Până atunci este așa. Hai să ne jucăm cu puța în țărnă, cum se spune, cu cuculețul în nisip, să ne jucăm cu tehnicile, să ne jucăm cu metodele, hai să mergem să ne întâlnim cu populația spirituală, să organizăm evenimente de-astea speciale pentru people ca noi care suntem deosebiți și lasă pe proștii aia că nu le înțeleg și așa mai departe. Dar adevărata spiritualitate se naște strict în momentul în care în tine există acea determinare, acea flacără care spune nu mai există cale de întoarcere. Până atunci doar te joci, repet, cu jucăriile. Aprindem bețișoare parfumate, mergem, facem, dregem, mâncăm, ne îmbrăcăm, ne cosmetizăm, bla bla bla, apărem. Cine ne vede din afară spune că suntem speciali. Sau ne înjură că suntem New Age. Dacă vezi, Doamne, combatem creștinismul și așa mai departe. Dar asta n-are nicio legătură. Astea sunt de fațadă. Și asta e valabil și pentru creștini, și pentru musulmani, și pentru budiști, și pentru yoghini, și pentru cine vrei tu. Ego-ul spiritual este valabil pentru toți. Nu există nicio discriminare. Nu e că unii sunt mai căpoși ca alții, ba dimpotrivă, să acuză între ei că ăia sunt mai proști ca ăia. Noi suntem deosebiți și ăia sunt niște idioți. În realitate, ego-ul spiritual este unul singur. Și valabil pentru toți. Adevărata spiritualitate, adevăratul spirit, se naște în tine în momentul în care, sau mai bine zis, este cel care te trezește la viață. Este cel care îți spune, e ceva în tine care îți spune, nu mai ai cale de întoarcere.
Nu mai ai cum să te mai întorci în lumea asta așa cum ai fost. Aia se numește trezire reală, la spiritualitate. Și de acolo începi să-ți asumi cu adevărat drumul pe care l-ai de făcut până la realizare. Până la realizarea a ceea ce ai fost dintotdeauna. Pentru că până la realizare mai există niște pași care implică depășirea persoanei, care implică depășirea individului, a ego-ului spiritual, a condiționărilor, al filmelor și așa mai departe. Cam asta este cu ce înseamnă spiritual. Din punctul meu de vedere, din nou, nu trebuie să mă ascultați pe mine, asta este strict, părerea mea, este strict ceea ce văd eu și este ceea ce am experimentat în plan personal și în raport cu oamenii cu care interacționez. Da? Cu care am interacționat și interacționez. Asta văd. Asta am văzut la mine, asta văd la ceilalți. Și mai mult de atât, în condițiile în care ai început să înțelegi, nu poți să te bagi în drumul nimănui. Nu poți să forțezi pe nimeni să meargă undeva sau să facă ceva. Nu poți să obligi pe nimeni să urmeze o anumită cale. Nu poți să îndoctrinezi pe nimeni, să faci misionarism ca să-l obligi cumva emoțional, să-l manipulezi prin frică sau să-l aduci la calea ta. Fiecare are calea lui. Da? Muntele are un singur vârf, dar până la vârf sunt milioane de căi, milioane de posibilități. Așa este și cu treaba asta. Adică în momentul în care începi să vezi, nu mai poți să devii, n-ai cum să devii fanatic, n-ai cum să le scoți oamenilor ochii și să le spui, tu nu faci ce trebuie, tu ești un păcătos, tu nu o să fii niciodată mântuit. De unde știi tu? Tu ești mesagerul lui Dumnezeu? Ești tu buricul pământului care citește în cărți și descrie și descoperă lucruri nemai văzute? Cine ești tu să profețești pentru alții și să le spui ce o să meargă și ce nu o să meargă pentru ei? N-ai de unde să știi. Unul se poate trezi peste noapte. Tu n-ai de unde să știi ce se întâmplă noaptea omului în pat. Se trezește dimineața cu mintea, uite așa, explodând și spune, eu așa nu mai vreau. Și până în momentul ăla a fost un adormit, de ăla care dormea în papuci. Efectiv, poate, un vis poate să-l trezească. Tu n-ai de unde să știi ce se întâmplă în el. Treaba ta este, în condițiile în care vezi și înțelegi, este să lași deoparte comentariile, critica, discuțiile și dacă poți să-i oferi ceva, un instrument cu care să-și facă treaba, să-l oferi. Dacă nu, vezi de treaba ta. Pentru că, cum spunea Jiddu, da, Krishnamurti, cel mai frumos semn de iubire este să privești fără să comentezi. Deci iubirea, în esență, înseamnă să privești fără să comentezi. Pentru că a privi fără a comenta este acceptare 100%. Este înțelegere 100%. A privi pe cineva sau ceva, fără ca în capul tău să se nască, e un prost, e un deștept, e frumos, e urât, îmi place, nu-mi place, ce-i cu tâmpenia, asta se numește iubire. În momentul în care tu poți să vezi pe cineva exact așa cum este, fără să proiectezi nimic asupra sa, se numește iubire. Și exact despre asta vă vorbesc. Spiritualitatea nu înseamnă canoane. A fi spiritual nu înseamnă canoane. Nu înseamnă, eu știu, reguli de astea stupide. Da, există disciplină. Trebuie să faci anumite lucruri. În procesul ăsta de trezire trebuie să faci un anumit efort. O să mai vorbim despre treaba asta. Mi-am propus să fac materiale educaționale în direcția asta. Deci, trebuie să faci anumite lucruri. Dar nu înseamnă nimic constrâns. Nu înseamnă reguli stupide. Nu înseamnă impuneri. Nu înseamnă frică. Înseamnă libertate. Înseamnă liber arbitru. Înseamnă relaxare. Înseamnă implicare, disciplină, dar nu acel tip de disciplină pe care îl știm noi. Da? Și exact cum spune Constantin, cel mai spiritual poate fi unul care nici nu știe despre el însuși că este spiritual. Asta este esența, bravo, mulțumesc, este esența spiritualului. Un spiritual nu o să fie niciodată spiritual așa, să se laude cu cât de spiritual este. Și sunt povești în zen extraordinare, unde omul era deja realizat și nu știa că este realizat. Maestrul lui știa că este realizat, el nu știa nimic și în continuare curăța cartofi
la bucătărie. Ca să înțelegeți cât de ordinară este cât de ordinar, cât de comun, cât de la îndemână este spiritualul. Nu este nimic extraordinar. Și în aceeași măsură este extraordinar. Ăsta e paradoxul. Și despre asta vă vorbesc, despre comun, despre viața de toate zilele. Dacă ești în viață, că ești adormit, că ești trezit, că ești, nu contează. Ești spiritual deja. Ca să te trezești la viață, la a doua viață, la împărăție, cum se spune, să vezi împărăția, trebuie să depui un pic de efort. Dar despre asta o să vorbim data viitoare. Da? Deocamdată, cam asta e. Vă mulțumesc foarte mult pentru răbdare și vă urez seara liniștită tuturor. Ne vedem data viitoare. Pa!